Ceau, dragile mele! Astăzi vreau să vă vorbesc despre scrubul meu de corp pe care îl prepar eu acasă, din ingrediente, desigur, foarte simple, zic eu, și care este absolut superb, mie îmi place foarte mult. Are cam așa o culoare, e un pic ciudățică așa culoarea, poate, însă miroase absolut extraordinar și o să vedeți imediat de ce. Exfoliază foarte bine pielea și îi dă așa un gen de catifelare. Vă zic, este scrubul pe care îl folosesc de câteva luni, de când am descoperit această rețetă și m-am gândit să împart cu voi această rețetă. Sper să vă placă, vă las să urmăriți tutorialul. Pentru această rețetă veți avea nevoie de zahăr, ulei de măsline, miere, un pic de scorțișoară măcinată, cacao de orice fel și un pic de gel de duș. Și desigur o cutiuță în care să preparați acest scrub. Eu o am de la masca mea de păr, care s-a terminat desigur, în care primul ingredient desigur care îl pun este zahărul. Peste zahăr adăugăm 2 linguri de cacao. După care adăugăm un pic de scorțișoară. Punem o linguriță de miere. 5 linguri de ulei de măsline. Iar acum amestecăm toată compoziția. Dacă compoziția vi se pare un pic prea uscată, mai adăugați un pic de ulei de măsline. Eu am mai adăugat 2 linguri și sper să fie suficient. Miroase absolut extraordinar acest scrub. Iar acum adăugăm și un pic de gel de duș. Așa era rețeta, deci adaug și eu. Ideea e să facă un pic de spumă, bănuiesc eu, de aia este inclus în rețeta. Și din nou amestecăm foarte bine toată compoziția. Acesta este scrubul nostru și cu căpăcelul îl păstrăm în baie. Sper că v-a plăcut acest video, sper să vă fie util. Dacă aveți ceva rețete de scrub pe care le faceți voi acasă din ingrediente naturale, vă rog frumos să-mi lăsați și mie în comentarii, fiindcă aș vrea să încerc poate și alte rețete de scrub. Vă pup dulce, vă mulțumesc că mă urmăriți și desigur ne vedem la următorul video. Pa!